Vorbesc în acest episod despre rata dobânzii de politică monetară și cum ne influențează ea. Este vorba despre impactul pe care îl are asupra creditelor, asupra consumului și inflației. Dar hai mai întâi să vedem analiza pieței de astăzi. Vă salut, sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză valabilă pe 25/1/2024, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzii de politică monetară rămâne deocamdată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Sentimentul pieței este bearish în proporție de 66%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 63,4% și sub medie 36,6%. La începutul săptămânii am putut vedea în calendarul economic că avem în Europa o contracție a producției și serviciilor PMI. Astăzi vom vedea dacă se menține rata dobânzii de 4,5% în Europa. Probabil nu se va modifica. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind în același range de nivel scăzut unde stă din noiembrie 2023. Indexul Fear and Greed este la 76, o valoare ce indică lăcomie extremă în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul S&P 500, Nasdaq și Dow Jones au depășit maximile lor istorice. În schimb, indexul companiilor mici, Russell 2000, mai are 500 de puncte până la a egala maximul anterior din 8 noiembrie 2021. Fed continuă să scadă masa monetară, adică quantitative tightening. Acum să revenim la subiectul episodului. Rata dobânzii de politică monetară este cea mai importantă rată a dobânzii din economia unei țări. La noi este stabilită de Banca Națională a României, BNR, și are un impact major asupra economiei, influențând costul creditului, investițiile, inflația și creșterea economică. Rata dobânzii de politică monetară este utilizată de BNR pentru a influența cererea și oferta de bani în economie. Prin creșterea ratei dobânzii, BNR face ca banii să fie mai scumpi, ceea ce reduce creșterea de credite și investiții. Acest lucru poate duce la o scădere a inflației pentru că cererea de bunuri și servicii scade. Și invers, prin reducerea ratei dobânzii, BNR face ca banii să fie mai ieftini, ceea ce crește cererea de credite și investiții. Acest lucru poate duce la o creștere a inflației, deoarece cererea de bunuri și servicii crește. În prezent, rata dobânzii de politică monetară în România este de 7% pe an. Această rată a fost stabilită la începutul anului 2023 în contextul unei inflații ridicate. BNR a luat această decizie în speranța de a reduce inflația, care a atins un nivel record de 16% prin luna noiembrie 2022. Efectele ratei dobânzii de politică monetară sunt multiple și pot fi resimțite în diferite sectoare ale economiei. BNR a declarat că va continua să monitorizeze îndeaproape evoluția inflației și va lua măsurile necesare pentru a o menține în limite normale. Dacă inflația va continua să crească, este posibil ca BNR să crească din nou rata dobânzii de politică monetară. Acest lucru ar duce la o creștere și mai mare a costului creditului și ar putea avea un impact negativ asupra economiei. Rata dobânzii de politică monetară este stabilită de băncile centrale. Ea este o referință pentru toate ratele dobânzilor din economie. Atunci când rata dobânzii de politică monetară este ridicată, toate ratele dobânzilor din economie cresc. Acest lucru se datorează faptului că băncile comerciale stabilesc ratele dobânzilor pe baza ratei dobânzii de politică monetară. Consumul este suma de bani pe care o cheltuiesc gospodăriile pentru bunuri și servicii. Consumul este un factor important care contribuie la creșterea economică. Atunci când rata dobânzii de politică monetară este scăzută, oamenii au mai mulți bani la dispoziție pentru a cheltui. Acest lucru se datorează faptului că ratele dobânzilor la depozite sunt de asemenea scăzute. Atunci când oamenii au mai mulți bani la dispoziție, ei sunt mai predispuși să îi cheltuiască.
Când rata dobânzii de politică monetară este scăzută, oamenii sunt mai predispuși să cumpere o mașină nouă sau o casă. Acest lucru se datorează faptului că ratele dobânzilor la credite de consum sunt de asemenea scăzute. Atunci când rata dobânzii de politică monetară este scăzută, oamenii sunt mai predispuși să cheltuiască mai mult în restaurante și pe vacanțe. Acest lucru se datorează faptului că oamenii au mai mulți bani la dispoziție și sunt mai puțin preocupați de economisire. Dacă rata dobânzii de politică monetară este scăzută, oamenii sunt mai predispuși să cumpere bunuri și servicii neesențiale, cum ar fi haine noi sau electronice. Acest lucru se datorează faptului că oamenii au mai mulți bani la dispoziție și sunt mai predispuși să cheltuiască pe lucruri care nu sunt necesare. Rata dobânzii de politică monetară influențează consumul prin intermediul veniturilor disponibile. Atunci când rata dobânzii este scăzută, oamenii au mai mulți bani la dispoziție pentru a cheltui, deoarece ratele dobânzilor la depozite sunt de asemenea scăzute. În plus, atunci când rata dobânzii este scăzută, oamenii sunt mai predispuși să-și ia credite pentru a cheltui și mai mult. Acest lucru se datorează faptului că costul împrumutării de bani este mai mic. Rata dobânzii de politică monetară are un impact semnificativ asupra consumului. Atunci când rata dobânzii este scăzută, oamenii au mai mulți bani la dispoziție pentru a cheltui, ceea ce duce la o creștere a consumului. Rata dobânzii de politică monetară are un impact direct asupra costului creditului. Atunci când rata dobânzii este ridicată, costul creditului este mai mare, ceea ce descurajează consumul și investițiile. Atunci când rata dobânzii este scăzută, costul creditului este mai mic, ceea ce stimulează consumul și investițiile. Rata dobânzii la creditele de consum este de obicei legată de rata dobânzii de politică monetară. Atunci când rata dobânzii de politică monetară este ridicată, rata dobânzii la creditele de consum este de asemenea ridicată. Acest lucru înseamnă că oamenii trebuie să plătească mai mult pentru a împrumuta bani, pentru a cumpăra o mașină nouă, o casă sau alte bunuri și servicii. Rata dobânzii la creditele ipotecare este de asemenea legată de rata dobânzii de politică monetară. Atunci când rata dobânzii de politică monetară este ridicată, rata dobânzii la creditele ipotecare este de asemenea ridicată. Acest lucru înseamnă că oamenii trebuie să plătească mai mult pentru a împrumuta bani pentru a cumpăra o casă. Rata dobânzii la creditele comerciale este de asemenea legată de rata dobânzii de politică monetară. Atunci când rata dobânzii de politică monetară este ridicată, rata dobânzii la creditele comerciale este de asemenea ridicată. Acest lucru înseamnă că companiile trebuie să plătească mai mult pentru a împrumuta bani pentru a-și finanța activitatea. Impactul ratei dobânzii de politică monetară asupra costului creditului este mai mare atunci când rata dobânzii de politică monetară este ridicată. Acest lucru se datorează faptului că băncile comerciale stabilesc ratele dobânzilor pe baza ratei dobânzii de politică monetară. Atunci când rata dobânzii de politică monetară este ridicată, băncile comerciale stabilesc ratele dobânzilor la un nivel mai mare pentru a-și acoperi costurile de împrumut. De asemenea, impactul ratei dobânzii de politică monetară asupra costului creditului este mai mare pentru creditele pe termen lung, cum ar fi creditele ipotecare și creditele comerciale. Acest lucru se datorează faptului că costul dobânzii se amortizează pe o perioadă mai lungă de timp. Inflația este o creștere generală a prețurilor bunurilor și serviciilor. Atunci când inflația este ridicată, puterea de cumpărare a banilor scade. Oamenii trebuie să plătească mai mult pentru a cumpăra aceleași bunuri și servicii. Rata dobânzii de politică monetară are un impact indirect asupra inflației. Atunci când rata dobânzii este ridicată, cererea pentru bunuri și servicii scade, ceea ce duce la o scădere a prețurilor. Atunci când rata dobânzii este scăzută, cererea pentru bunuri și servicii crește, ceea ce duce la o creștere a prețurilor. Dacă rata dobânzii de politică monetară este ridicată, oamenii vor fi mai reticenți să împrumute bani pentru a cumpăra bunuri și servicii. Acest lucru se datorează faptului că vor trebui să plătească mai mult înapoi pentru împrumut. Ca urmare, cererea pentru bunuri și servicii va scădea, ceea ce va duce la o scădere a prețurilor. Dacă rata dobânzii de politică monetară este scăzută, oamenii vor fi mai înclinați să împrumute bani pentru a cumpăra bunuri și servicii.
Investițiile sunt cheltuielile pe care le fac companiile pentru achiziționarea de active, cum ar fi echipamente sau clădiri. Investițiile contribuie la creșterea economică, deoarece creează noi locuri de muncă și produc noi bunuri și servicii. Rata dobânzii de politică monetară are un impact asupra investițiilor. Atunci când rata dobânzii este scăzută, costul împrumutării de bani este mai mic. Acest lucru face ca investițiile să fie mai atractive pentru companii. De exemplu, dacă rata dobânzii la creditele pentru investiții este de 5%, o companie va trebui să plătească 5% din suma împrumutată în plus față de suma împrumutată în fiecare an. Dacă compania împrumută 1.000.000 de euro, va trebui să plătească 50.000 de euro în fiecare an în plus față de suma împrumutată. Costul mai mic al împrumuturilor face ca investițiile să fie mai profitabile pentru companii. Acest lucru poate duce la o creștere a investițiilor, ceea ce poate contribui la creșterea economică. Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos pentru timpul dumneavoastră și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!